Salutare fraților și bine v-am găsit la primul episod pe acest canal. Pe acest canal vom reacționa doar la piese, pur și simplu vom reacționa la piese. Astăzi reacționăm la piesa de acum 2 minute de la Five Gang fi Dorian Popa Porske oficial video. Deci, hai să începem. Deci avem și ok, până acum, chiar dacă am început de 14 secunde, mi se pare că sună decent. I-am văzut teaser-ul doar, deci, da. Pe bune, e reacție live, nu am văzut deloc piesa, așa că o să văd cu voi. Continuare. Un milion pe TikTok, 2 pe Insta, 3 pe YouTube, să continui lista. Da, deci a făcut 3 milioane pe YouTube, 1 milion pe TikTok și 2 milioane pe Insta. 4 ținute a venit stilista, 5 stele hotelul din Costa Rica, 6-0 Mastercard. Nu prea. Acum, din ce am mai început piesa, nu prea îmi place, dar noi reacționăm. Faza e că e și Five Gang și Dorian Popa. Visa, 7 hateri te muci cu Batista, obsedați fierți, nu mă pot freca. Cam 9 vieți ca și pisica, într-un Taycan nu mai merg cu Rogan. Prea multe vorbe, e prea mult tam-tam. Hater obosiți caută scandal, au intrat pe ușă, au ieșit pe geam. 15 Carorex, Sherry știe. Nu prea îmi place, are rimă, are, dar așa, dar nu prea, cum să zic eu, nu prea e, e decentă, nu e chiar cea mai rea piesă de pe tot YouTube-ul, dar nici cea mai bună. Ok, hai să continuăm. Mersul, ăștia când mă vă fac spume îi apucă stresul. Merg cu CRS-ul, cumpăr VVS-ul, iubesc doar frații și femeia și succesul. Într-un Porsche Taycan, 10.000 în Ghiostan. Aici ăsta e cum nu refrenul. Nu știu, dar să stai calm, într-un Porsche Taycan, 10.000 în Ghiostan, ți-am mai zis să stai calm. Am în planul ca să la o cea. o parte lui Mădălina, să vedem. Man, apar pe ecran sau upload de spume, iar vin cu dume, man. Dau Bayram Partea lui Mădălina e mai decentă. pe Bayram, ram bam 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 când cobor din Taycan. Nu vă supărați, dar să mor de secunde, vă mint. Să fac bani mi-a intrat în instinct. Frumos ca un Rolls, elegant ca un S. Să-ți fur femeia mi-a intrat în reflex. Oh, Taycan Turbo S. Și ți-am luat femeia din mers. De 10 ani încerci, nu văd niciun progres. Încep să cred că te supraestimezi. Oh, rămân top trecanii. Voi sunteți pe val, dar eu sunt tsunami. Oh, partea asta-mi place. Tsunami. Am ajuns la finish, mereu primul ca un Rari. 15 Carorex și Sherry știe. Iar asta. Mersul, ăștia când mă vă fac spume îi apucă stresul. Merg cu CRS-ul, cumpăr VVS-ul, iubesc doar frații și femeia și succesul. Într-un Porsche Taycan, 10.000 în Ghiostan, ți-am mai zis să stai calm. Chiar nu prea îmi place. Într-un Porsche Taycan, 10.000 în Ghiostan, ți-am mai zis să stai calm. Sunt băgat în priză. Să vedeți la faza asta. Acum e partea lui Dorian, hai să o vedem. Deci nu-i dați un like, acum vine partea lui Dorian. Nu vă întreb. Un Porsche Taycan, nimeni nu o face mai bine ca Dorian. Vai fenomenal, azul la cântar. La câte am făcut, merit documentar. Vibe-uri fresh-a, Milin special. Bă, e chill așa partea lui Dorian, dar e chill așa, dar tot încă de cât îmi place partea lui Dorian. Ok. Binesa, nu dau Dar cu Dia și cu... Păi ce se întâmplă? N-au venit la filmări? Că văd că din ce am văzut sunt doar ăștia. Dorian, Sherry, Gami și Mădălin. Dia, mai e Dia și Pain parte. Ok, o să vedem, poate bagă, poate nu vedem. Alerg toată ziua București, domnești. Oricât haterești, nu mă încetinești. Că la ora exactă, tic-tac, tic-tac. Am venit, am luat papa, v-am pupat. Îmi place partea asta, cred că. Niciun stres, mereu relaxat. Ca un ceas AP, Popa e blindat. La ora exactă, ca un ceas Cartier. Am construit casă, acum fac cartier. Dar cu toți ai mei am rămas la fel. Acum urcăm toți la următorul nivel. Am 15 Mi-a plăcut că partea lui Dorian.
Rex și Jerry știe mersul. Ăștia când mă vă fac spume îi apucă stresul. Merg cu CRS-ul, cumpăr VVS-ul. Iubesc doar frații și femeia și succesul. Într-un Porsche Taycan, 10.000 în chiosk, danța mai sus să stai calm. Într-un Porsche Taycan, 10.000 în chiosk, danța mai sus să stai calm. Într-un Porsche Taycan. Bă, nu e Five Gang, bă, că au dat 4. Dorian, Shelly, Gami și ăla. Deci Dorian, Shelly, Gami și... Da. Five Gang și Dorian. 10.000 în chiosk, danța mai sus să stai calm. Într-un Porsche Taycan, 10.000 în chiosk, danța mai sus să stai calm. Asta a fost piesa nouă, fraților. Vă mulțumim tare, tare mult că sunteți alături de noi la fiecare lansare și dacă tot a venit 1 iulie, da, cu zăpușarea aia, monstru și cu căldura aia, doar în următoarele 7 zile veți putea folosi codul STAICALM pentru 25% discount. Deci, ne-am luat țeapă, Five Gang, cel mai Five Gang. Hai că Peinuțu a mai dat-o și el, hai că a mai dat-o. Peinuțu și Dia n-a mai dat-o. E clară treaba. Deci, da, cam asta a fost piesa. Vreau să-mi scrieți despre piesa asta părerea voastră în comentarii. Vreau să îmi scrieți după cum, dacă vă place sau cum vi se pare. Atât pe Academia. Să scrieți după părerea voastră cum sună piesa. Mie nu mi se pare foarte bună. Dar stați liniștiți că oricum mâine avem o piesă bombă care deja cred că o să bubuie. Mâine o să mai reacționăm la 15 și 15 la piesa cu Țanca, Uraganu și Abi. Nu știu pe ce canal apare, dar cred că apare pe cel de la Țanca. Adică habar n-am. Că am postat Țanca pe TikTok, m-am uitat. Și da, deci oricum mâine o să mai avem o reacție. Azi am avut prima, poate să mai avem și altele, poate mai apar și alte melodii așa. Deci da, nu știu, îi dau nota 7,50. Nu e foarte bună. Dar vreau să scrieți părerea voastră, să scrieți părerea despre melodie și părerea și nota. Bun. Cam atât cu primul episod de reacție. Nu uitați, repet, pe acest canal vom posta doar reacții, așa că eu am fost Vlad care reacționează și noi ne auzim la următorul episod de reacție. Poate chiar azi sau poate oricum mâine, v-am zis, avem mare reacție la Țanca cu Abi. Deci nu știu cum o să se numească, ceva Bogan, habar n-am. Deci da, eu am fost Vlad care reacționează. Pa, pa!